Sute de buzoieni au venit ieri în centrul orașului Buzău special pentru a-și testa gratuit nivelul zahărului din sânge. Timp de câteva ore, doi medici specialiști de la Spitalul Județean de Urgență Buzău au stat la dispoziția celor care au dorit să își testeze gratuit glicemia în cadrul unui cabinet medical mobil. Pentru ca valorile să fie în limite normale, glicemia trebuie măsurată dimineață pe stomacul gol. Dumneavoastră la fel? De bine, cam îndemerit așa ceva. Contează mult sănătatea, da? Contează foarte mult. Merg pe 71 de ani. Îmi pare bine că e așa ceva. Când ați făcut ultima oară analizele? Cred că am noi. Și avem un pic mare glicemia și acum vreau să vedem. Se încadrează în limite. Descoperit din timp, diabetul poate fi ținut sub control prin dietă și tratament. Numai în județul Buzău sunt înregistrați aproape 30.000 de pacienți cu diabet zaharat. Dreptul la un viitor sănătos este o campanie de informare, de educare și de prevenție. Și marea mea uimire a fost că până la această oră noi nu am descoperit niciun caz de diabet nou. Asta înseamnă că ai mei colegi din județ își fac extraordinar de bine treaba. Data de 14 noiembrie a fost declarată Ziua Mondială a Diabetului începând cu anul 1991, la inițiativa Federației Internaționale de Diabet cu sprijinul Organizației Mondiale a Sănătății, ca răspuns față de creșterea îngrijorătoare a pericolului reprezentat de diabet.